este acasă la Ilie. Astăzi ca de ziua lui, este frumusatul. La ce mă veselie, este acasă la Ilie. Astăzi ca de ziua lui, este frumusatul. La mulți ani, frate, nu-i mică și mie. La mulți ani, măi, Iulia, frumos pe cea de an. La mulți ani, Ilie, Ilica și mie. La mulți ani, măi, Iulia, frumos pe cea de an. Ce faci, Ilie, plângi? Hai cu toți la Iuliana, că desface Damigeana. La mulți ani, Ilie! Și să-i urăm la mulți ani. Sănătos! Hai cu toți la Iuliana, De familia ta frumoasă! Mărie, la mulți ani! Să-ți trăiască bărămatul? Să mă filmezi și eu puțin, stai să mă filmezi și amândoi, că tare frumos sunteți! Ia trece iubirea mea și tu lângă ei! Așa frumos! La mulți ani, măi, Iulia. La cine era așa? La mulți ani, Ilie! La mulți ani, Ilie! La mulți ani, Ilie. Lasă! Ilica și Ilie.